Salut! Astăzi descoperim secretele poeziei Lacustra de Bacovia. Vă spun sincer, după ce am înțeles aceste lucruri, nu am mai privit apa la fel. În poezia lui George Bacovia Lacustra, apa nu e doar un peisaj, e un simbol puternic. Reprezintă singurătatea, tristețea și greutatea vieții. Imaginați-vă o ploaie fără sfârșit, o metaforă pentru tristețea care îl cuprinde pe poet. Apa se infiltrează în fiecare vers, creând un sentiment de deznădejde din care nu pot scăpa. Dar de ce apa? Bacovia o folosește ca să ne arate cum se simte cineva care se neacă, nu doar fizic, ci și emoțional și spiritual. E o imagine care ne amintește de cât de fragili suntem și de cât de adâncă poate fi tristețea. Așa că, data viitoare când citiți Lacustra, lăsați apa să vă cuprindă. Scufundați-vă în simbolismul ei și descoperiți secretele geniului lui Bacovia. Pentru că în fiecare picătură se ascunde o poveste. Rămâneți curioși și continuați să explorați.